ce alții nu înțeleg și crezi în mine când alții nu mai cred. Nu știu unde duce drumul meu, dar merg mai bine când sun la pieptul tău. A fost o simplă întâmplare din toată lumea asta mare. Să fii tu, să fii tu. Vreau să mă privești așa mereu, să-ți treci mâna prin părul meu. Cu mine e ok să nu fii ok. Dacă mai vrei, vreau să fiu umbrela ta, să te ascund de vremea rea. Cu mine e ok să nu fii ok. Dacă mai vrei. orice ar fi, nu mă îndepărta.